În premieră, în municipiul Deva, va avea loc un concert de anul nou. Concertul, care conține și un spectacol de balet, este organizat de primăria și Consiliul Local din Reședința de Județ și de Centrul Cultural Drăgan Muntean din Urbea de la Poalele Cetății și se va desfășura miercuri, 29 decembrie, începând cu ora 19, la Teatrul de Artă din Deva. Miercuri 29 decembrie, cu începere de la ora 19, la Teatrul de Artă din Deva va avea loc concertul de anul nou, susținut de Orchestra Filarmonică de Stat din Sibiu, alături de invitații săi. Așadar, vă așteptăm cu mare drag și cu mare bucurie să luați parte la acest concert minunat, la trecerea dintre ani. Vă dorim din tot sufletul să aveți un an fericit, la mulți ani, multă sănătate, sărbători fericite și în încheiere vreau să aduc mulțumiri celor care au făcut posibil organizarea acestui concert, Primăriei Municipiului Deva și Consiliului Local Deva. Evenimentul artistic de mare valoare, intitulat O seară ca în filme, are o distribuție prestigioasă. Invitații la concertul de anul nou de la Deva sunt solista de jazz Cristiana Oichiza, pianistul Horia Mihail, dirijorul Gianluigi Zampieri, orchestra de cameră Icon Arts și artiști ai Teatrului de Balet Sibiu, sub îndrumarea coregrafei Aleisha Gardner. Goodbye, Mr. Ronga! Hello, Mr. Right. Funny how cyberspace has changed our life. But in real life, would you be that brave? Would you ask me out? Would you misbehave? As if Facebook got the way I look and all the pictures that I put on my profile, I've got some style. Informații suplimentare legate de concertul de anul nou de la Deva se pot obține la numărul de telefon 0354 408 907.